Bună prieteni și bine v-am găsit la un nou videoclip de pe acest canal. Eu mă numesc Mihnea și astăzi vom filma Brawl Stars. Scuzați-mă că n-am filmat timp de 5 zile, dar am avut ceva probleme la microfon și n-am putut filma chiar acum, înainte să filmez acum. Am filmat ceva, facem quest-uri și uitați, m-am irosit quest-urile aiurea. Ba, uitați, mai avem un quest, wow, ce tare. Ok, și m-am irosit quest-urile aiurea, deci nu o să putem face astăzi. Facem quest-uri. Da, bun. Deci, nu știu. Haideți să îl facem pe low de rang 15. Bun, vom juca cu el la solo. Uitați, avem skin-ul fine, așa, băgăm, cred, două. Așa, avem și skin-ul ăla fine. Să începem. Să facem 100 de trofei, nu cred că o să-l facem. Vedem de ce rang îl facem, poate îl facem de rang, da, nu știu. Mă mai gândesc, ok? Foc. Dacă nu pierdem, sigur îl facem de rang 15. Nu că aș fi ceva bun cu Lodana. Nu! Byron, HP! Byron! Doamne, Byron! Mai dai și mie un HP, te rog. Misitule. Aia e bun. Tara e ok. Mersi, Byron. Byron. Bun. Ai. Bun. Și am omorât prima echipă. Adică noi. Un alt Byron cu un low. Perfect. Și al meu nu-mi dă HP. Nu ai. Mi-a omorât găleata de HP și vine. Nu! Bine, să fim circuit de 3 oameni. E exclusiv, v-am zis. Nu știu de ce rang îl facem. Poate va fi că îl facem de ceva rang. Habar n-am. Că nu vreau să fie prea lung clipul. De aceea. Ha! Amber. Bun. Așa e. Bun, deci abia aștept să deschidem boxurile alea. Da, abia așteptați să auzit. Poate o să le deschideți, doamna, într-o săptămână și o zi, dar depinde de câtă răbdare am. Poate atunci nu facem Tower 30. Dacă facem Tower 30 o să le deschid alte dată, îmi pare rău. Ce vreau să vă zic, să nu uitați să vă abonați, să dați like și să apăsați clopoțelul. Deci, nu... Am zis, aș vrea să-l fac de rang 15, adică mă enervează, e foarte greu de făcut, că e greu să mă joc cu el. Cu low, adică, low, e low totuși. Nu e un brawler de pe sate. Și toți când văd un low, ce fac? Atacă low, nu stau și să gândesc că l-ai atacat, pe asta sau nu. Low, adică, nu! Spike, da, nu o să-l fac eu niciodată de rang 15. Măcar facem quest-ul ăsta dacă mai jucăm o tură. Dar mă fac pe solo, în pui mei, eu mă bag pe solo. Sau o să... Hai că mă gândesc. O să mă gândesc să fac asta ce fac. Da, m-am gândit. O să mă gândesc să mă bag pe solo sau să, dacă nu, fac pe Edgar. Da, mai bine. Vedeți? Fac pe Edgar rang. Cât facem bine, fac pe Edgar. Nu mai fac pe low. Îmi pare rău.
Deci, cum ziceam, o să deschid astea. Uitați, cum v-am promis, facem box opening. V-am promis să aveți și aici 10. Gata de deschis. Am avut Brawl Pass-ul de sus. O să-l avem și de data asta. Abia aștept să-l am pe ăsta. Colonel Hoof. E fain. Haideți să-l testăm. Că v-am zis că o să-l testăm. După aia mai băgăm câteva meciuri. Sau, nu așa se va numi titlul. Mai bine haideți să se numească l-am încercat pe Colonelul Hoof. Ce ziceți? Da, e mai bun așa titlul. Wow, ce bun e Huff ăsta. Cum s-ar numi el? Hoof, Huff, nu știu. Ia să vedem, învingem botul mare. Ha! E mort, praf. Deci ultimata e ca și gadgetul la El Primo. Ok, bun. Bum, ești praf. Oh, hop. Și bum, șacalaca. Acum eu mor într-o lovitură. Hop, și aruncam aici și... Bum! Aici încă unul și asta l-o mănânc cu mâna. Bum! Gata! Așteptăm să se respawneze. Uitați, hai să-i băgăm aici una. Oh, șocolacă, bum! Vreau să vă zic ceva. Cine se uită la Survival România? Adică eu mă uit. Îmi place. Așa, haideți să facem un challenge în timp ce îl testăm pe Huff ăsta. Challenge-ul va fi să scrieți în comentarii dacă vă uitați la Survivor România. Să lăsați un, să zicem, haideți să găsim noi ceva, să lăsați o, haideți așa, să lăsați o inimă roșie dacă țineți cu faimoșii și o inimă albastră dacă țineți cu războinicii, să zicem așa, că nu am găsit alte elemente. Bun, l-am testat, bravo șeful. La ce intrare, uitați pe aici, uitați pe aici. Bun. Ce tare e așa, bun. Cum am zis, inima roșie, inima albastră. Ok. O să găsesc acel titlu bun. Până atunci jucăm cu Edgar. Pe băi, nu l-am nici de rang. Ok, trebuie să-l fac de Power 8 pe Edgar, dar nu avem bănuți. Vă dați seama. Ha, ce-mi place viteza lui Edgar. Ok. Ce să zic? Să zicem așa, dacă vreți să facem următorul brawler, deci să vă zic așa, să-l facem pe Low sau Sandy sau Edgar de rang 15, ne trebuie 10 like, ne trebuie măcar 40, nu, să zicem așa, nu, e foarte multe, 20 de like-uri și facem partea întâi Low, rang 15, partea a doua Low, rang 15. Pentru că nu-l putem face tot într-un episod și la fel o să facem cu Edgar și cu Sandy. Partea întâi, partea a doua, 15, ok. Poate asta va fi partea întâi, facem rang 1, facem rang 15 pe Edgar. Depinde cum ne mișcăm, da. Partea întâi facem rang 15 pe Edgar.
Nu m-am prea jucat cu Edgar. Nu-mi place, dar trebuie până la urmă să fac de rang 15. Ok, what? Oh, nu. Deci stai acolo, să nu fugi de acolo, stai. Ok. Nu asta va fi, facem partea 1 facem rang 15 partea 1 pe Edgar. Vom vedea ce titlu o să-i dăm, dar o să vă placă titlul. Vă zic. Dacă vreți și o să scrieți în comentarii, deci dacă o să vreți voi neapărat să vă arăt pisica mea pe nume Boss Dior, are medalion de argint. E o rasă british, să vedeți voi ce dulce pisică e. Deci o să rămâneți mascați când o să vedeți acea pisică. Vă zic. Cum? Ăla a băgat bani în joc. Ați văzut? L-a avut pe colonelul Hoff. Nu te omor. Mă, dacă te omor. Ăla cred că e un youtuber care face și el filmări ca și mine, numai că noi nu-l avem pe Hoff. Noi nu-l avem pe Hoff. Deci așa se va numi. Da. Ce vreau să vă zic eu, dacă vreți să vă arăt pisica, deci e o pisică așa de plănoasă, mi să pun capul pe ea în orice moment. Vă zic eu, în orice moment, dar pierdem acum. Oh, deci iubesc acea pisică, e un British Short, are un păr, pernă moale am numit-o. Ok, vreau să vă zic ceva foarte important. Să vă las link-ul în descriere, Mihnea 35, să nu uitați să dați un mare abonat. Pentru avem nevoie de abonați ca să facem cât mai multe clipuri. Vreau să vă zic ceva. Deci am fost la un prieten și am văzut că vorbea cu Supercell de 360 de gemuri, dar îmi pare rău, nu. Nu se poate. Am zis-o prostie în clipul ăla, îmi pare rău, îmi retrag cuvintele. Na. Când am fost la un prieten, am văzut că el făcea asta și am văzut că avea 360 de gemuri după aia, dar nu. Era o escrocherie și nu vreau să fac escrocherii pe canalul ăsta, de aceea nu voi face asta. Nu. Nu pot. E o escrocherie, nu merge, îmi pare rău. Am văzut, dar nu merge. Am încercat și nu merge. Dar încerc. Am un cont de 10.000 și de trofee, din care mi-a dat Supercell Banet, că am încercat să fur un cont și mi-a dat Banet pe 31 de zile. Vă dați seama ce crud e Supercell. Sper să-mi revină, abia aștept să revină contul ăla. O să vi-l arăt acum, dacă vreți, după meciul ăsta. E mai bine zis un cont, mi l-a dat un prieten care cam s-a lăsat de Brawl. Și eu, cum Brawl-ul îmi place la nebunie, am zis ce să-mi iau un cont în plus. Și mi-a dat Banet. Vă dați seama, vă vine să credeți? Un Banet crud. Ok, și am pierdut din nou. Bine. Așa, și atacăm. Bum, șacalaca. Ah, din nou Edgar. Ah, și mă enervează Edgar de aia.